Mamă, mă arată. Și că e făcută la... Sculptată. Așa. Mama, cum? Instagramul ei? E o barbă gen fleto. Nu? Fleto bert. Păi dacă n-am păr de fleto pe sus, fac și pe jos. Fiecare cu ce poate. Fiecare cu ce poate. Mamă, să vezi pe spate ce mă dă. Aoleu. Vezi că aici nu merge reshuffle. Nu merge reshuffle pe păr. Făceam asta, colțul ăla, ai văzut, nu? Făceam asta. Și să mergă cum pe stradă așa drept. Ca să te bucure ochiul de fletopă ăsta. Da, cum noi. Asta la mine? Voi cameramanii nu trebuie să aveți tricourile astea. Aveți tricourile voastre. Nu e vorba de cameraman sau ce mai e vorba Poate că... ia puțin. Deci acolo, deci acolo în ăla. Uite față, uite așa în față încolo. Hei, Bogdan. Pune copii să umble acolo, bă. E o vestă. Aia cum. Nu, pune să umble copii. Nu mă, tată, nu lasă alea acolo. Copii să Nu umble pe este acolo. dată, nu e. Nu e cu noi, nu e după aici. Da, E de la țară. Nu știu, nu știu. La bloc aici, din La bloc, face, Pătărești. renovează. La Pătărești. Cine? Eu? La primul. La primul, nu? Da. Nu-i după profit de la rând. O să dăm Dumnezeu să vedem. Ia. Frumos animat. E ok, da? Nu? Nebunește body. Degeaba are locul 1 la barbă. Bogdane, nu știu ce să zic cu caia și mâna lui. Nu știu ce să zic după asta, după barba asta nu știu ce să zic. N-ai ce să mai zici. un bar, mă scuză, o să fac și eu de știi cum să vreau eu. Faci tu. Panarai și mă trăiesc mă. Cu mine ai ceva? O secundă nu te-ai schimbat. Și eu... Vezi cum o să cu mine ai ceva?
Auzi, mai, am zis, bă, da. Cum te vorbesc eu cu tine și joar tot? N-am treabă cu voi, nu mă băgați cu mine. Jur pe mami! Dar pe unde mi-a zis mie actor ce... Domnul, stați-vă că nu mă interesează pe mine cum vorbirile Jur voastre. pe mami! Pentru ce tot e tocmai... Ce e ăla? Asta ce-i pe ea? Asta e a mea. Asta mea, la prăvălie. Asta mea prăvălie asta. Și te gândeai că e altul? Da. Deci asta mea prăvălie. Acolo am Ce muncit. facem, amico? E acolo. Merge? Ce să miște și el? El da, început să se miște, ușor, ușor. Și am dus că de la birou spre baie. Păi repede nu s-a mișcat niciodată, iertă-mă pe mine. La 2 ori sus. La 2 ori mai a dat sus. Fac o gândire, dar treabă, că am venit pe la tine, mai să uite mai. Nu? M-a sunat cineva. Nu vede cât te sună, nu? Am în telefon. Sărmâna. Frumos, Acum... Și la cum ai venit... Să vorbesc frumos și singur. Și la cum ai venit? Iați.